Rup în două ruleta, stau toată noaptea pe ea, bag pe orfani, sper să câștig odată, că am mașina manetată. Aseară aveam doar 5 lei, direct în aparat cu ei. Speram să îmi dea speciala și am stat pe ele toată seara. Noi suntem o categorie de oameni cu speranță vie. Nu ne ajunge cât am câștigat și la loc i-am băgat. Rup în două ruleta și mă joc la Bucovrat. Cer la toți bani împrumut, când să-i dau mă fac că uit. Aseară m-am încărcat 5 șeptari pe aparat. Am zis că-i scot, dar am mai dat o mână. Am pierdut-o, nu eram în vână. Aseară m-am împrumutat, la pariuri am băgat 4 meciuri, pauză final, dar am pierdut pe un meci banal. Noi suntem o categorie de oameni cu speranță vie. Nu ne ajunge cât am câștigat și la loc i-am băgat. Rup în două ruleta și mă joc la Bucovrat. Cer la toți bani împrumut, când să-i dau mă fac că uit. Tare, tare bine, uită-te la mine. Dacă nu sunt casino, eu nu mă simt bine. Toată lumea știe că mă joc în prostii. Laptopul și telefonul sunt amintire vie. Toată lumea mă întreabă de ce joc. Ei spun că niciodată nu am noroc. Dacă ar ști cum dau un dublaj, sigur ar zice că-i trucaj. Rup în două ruleta și mă joc la